știi ceva? Crede Salton, că îmi crește și foarte greu. Ce faci, mă, și tu aici? Ce faci, mă, aici? Tu te ocupă de aici. Bă, pleacă în tu, băi, pucăciune. Norocitule care ești. Du-te, mă, Nu ți-e rușine? Pleacă, bă, Nu ți-e rușine? După atâția ani de căsnicie, nu cine, mă, asta, mă? Trebuie să ștoai ce gata, vrei prospături? Pleacă, mă, du-te, mă, de aici, pleacă. Vrei prospături? Băi, Prospături îți trebuie ție! pleacă, mă, de aici. Prospături! Tu ce cauți aici? La cine ai venit? Prospături! Dar ce cauți tu aici? E casa ta? Mă, dar te interesează pe tine ce caut Ce eu? cauți aici, da? Băi, ce cauți tu? Știi să răspunzi la întrebare, nu? Nu. Eu l-am chemat! Eu l-am chemat! Eu l-am Dar chemat! de unde știi tu că sunt eu aici? Știam! De unde Pentru că fata asta Eu e am pus-o ispită. pe fata asta! Să tu de trântură? vorbește, Cum ai spus? mă, frumos, mă! Mă, Nu ți-e rușine, scârbă care ești! Dă-te jos din pat. Ți-e rușine? Băi, îți sparg camera dacă nu zice. Coboară. Hai, ieși afară. Nu o să mă înșel niciodată, o să mă respecti toată viața, nu? Uite ce fel de om ești! Ce am făcut? Da, și ce vrei? Cum ce-ai făcut? Cum ce-ai făcut, mă? Cum e cu divorț? Băi, cum e, mă, tu dai divorț de mine? Da. Da, dau eu divorț de tine, nu tu de mine. Și ce faci? Dacă Dau eu. rămâi pe stradă. Tu credeai că puștoica asta se uită la tine? Am deci și eu aranjat toată manevra asta. Da, eu am aranjat. Spune că cine ești tu? O să rămâi cu ei. Tu cu camera asta o să rămâi. Păi și tu o să rămâi singur, Hai, mă, singur. că mă găsesc cu Tu tine. ce cauți aici? Parcă trebuia să vii la administrație, nu la birou. Da, și ce mă La controlezi? birou parcă munceai. Da, mă controlezi? Da, te controlez, pentru că am dreptul să știu ce să fac cu viața mea, pentru că încă sunt tânără, da? Da, du-te, tată. Am tot du-te, dreptul. că de-ai și eu, na. Am să mă duc, stai liniștit. Decât să stau cu o jigodie ca tine, mai bine plec. Da, bă, frumoasa din pe... Pleacă. Bă, dar vorbește, mă, frumos, Nu bă! te strâmba, zici tu. Îi jur, pleacă, pleacă, ți-o sparg. Nu te filmează, bă, la Baia Drig. Nu Du-te, ești bă, la... acasă la tine, nu e Du-te, bă, proprietatea De ce, ta. de ce-ai făcut asta? De ce ai venit Spune aici? și mie, de ce-ai făcut asta? Ce am vrut să văd și o lustră acum. Ce-ai vrut să vezi, mă, ce O lustră am lustră? vrut să văd, na. Ce te-ai dat la fata asta dacă mi-ai spus că mă respecti toată Ce am viața? făcut, mă, că nu i-am făcut nimic. Cum nu ai făcut, mă, nimic? Grămadă, acum vrea. Ce ți-a spus? Spune-ne și nouă. Ce? Oricum i-a Ce? auzit că sunt camere de Ce supraveghere. camere, ciuciu? Am văzut tot am N-ați văzut. văzut ciuciu, n-ați văzut nimic. Tot am văzut. Și povestea cu divorțul, povestea cu excursia Adică la mare, duce- la mare în orice... Păi tu ai bani, mă, de mare, de munte, mă. Tu te fă și tu de aici, strâng, în și picioare urâte. Dar vrei să știi vorbește, mă, consola frumos cu ea, vorbește frumos că... Bă, dau în tine, pleacă. Ai fost însurat sau e prima dată când ești acum? Na, ce sunteți voi curioși? Hai, Să nu mă. fim curioși, nu? Nu, mai bine vedeți de treaba voastră. Hai, bane de aici. Dar nu pleacă nimeni, spune de ce ai făcut asta. N-auzi, mă, am vrut să mă culc cu ea, ești mulțumită, na. Nu sunt mulțumită. Păi, adică După cum vrei să atâta fii? timp, asta e singura explicație pe care mi-o poți da? Păi și atunci ce Asta vrei e să singura spui? explicație că ai Păi vrut să zi-mă, te ce vrei culci să cu ea? Ce vrei să fac? Ai vrut să te culci cu ea, atât? Da, Atât? da, atât. N-ai vrut să o iei și de nevastă? Parcă ai vrut să o ieși de Păi nevastă cum vrei sau până cum? când nu? Îi promiteam ce vreau eu. Băi, tu ești cu capul dusă. Sunt cu... Bă, Nu nu te mă poate, face dau pe tine, mine bă. cu capul. Ești Nu mă bolnavă face pe mental, mine cu ești bolnavă capul. mental. Dacă ai doi apelat la ei pentru ce-ai vrut să faci? Ce-ai vrut mă să se faci? convingă. Când te-am întrebat, Ce mai ce ai spus? Eu niciodată nu te înșel, eu te respect. Uite, Ce uite te-am înșelat? Nu respectul te-am tău. înșelat. De ce m-ai lăsat să mănânc tinerețea cu tine? De ce? Ți-am făcut ceva rău până acum? Nu ți-am făcut nimic. Nu, mi-ai mâncat Unde ani, ți-am? tinerețea asta ai făcut. Că toți îți trece ani. Ce ți-a mâncat? Nu ți-a mâncat nimic. Ce ți-ai? Parcă i-am băgat cu lingura așa spui. Nu ți-e rușine, mă, Nu, lasă jos, după ce spune. ți-am călcat, ți-am spălat, am avut grijă de tine. Stai liniște că mi-am călcat și singur. Ți-ai nu călcat mai- și singur. Da, lasă jos. Că dacă nu eram eu, mureai de foame în casă. Nu te dai la fura, bă. Băi, îmi cer rușine, muream eu de foame. Unde e respectul tău față de mine de Vorbim atâția ani? separat asta. Nu vorbim separat, aici Atunci, vreau. Ce vrei? Acum, aici. Pleacă cu ea de aici cu camera aia, dacă continui. Acum, aici vorbim. Pleacă, Acum vorbim aici. Nu vreau, na, nu vreau, hai, acasă. Nu vreau. Nu vreau acasă, Nu aici vreau. Acum. Uite să-mi bagă unghie în nas. Nu vreau, pleacă de aici. Vreau explicații acum. Pleacă că dau în tine. Pleacă de aici. Asta ar mai lipsi, să mai dai și mine. la bătaie și tai cu două huime. Păi dar vreau să-mi spui unde, ți-ai adus doi din ăștia unde pe vrei care- să pleci. Vreau să-mi spui. Ce cum ai duci? Că mai speriat că ai adus doi din ăștia. Uite ce dacă vă sperii ce faci? Pisicile, pe cine speri? Mă, dar încetează. A câta oară e? A câta oară e când mă minți, da? A câta oară e? Nu știu niciodată.
Nu te-am mințit niciodată. De câte ori m-ai înșelat până acum? De 10 ori, na. De 10 ori m-ai înșelat până acum. Eram sigură de asta. Da, ce... Eram sigură. Da, bă, tu ești cum... Eram detectivul. sigură. Hai, Un da, curvar asta ești, un moș libidinos. Băi, nu vezi Ți-e rușine. Nu umflat în vece ce ai pripăs pe acolo. Nu te uiți la tine, schilodule. Păi asta e bun, că... Schilodule care ești. Bă, așa schilozii să caută la... Dar pielea după tine aia zburcită. Băi, lasă-o jos, unde pierzi zburcită. Băi, strâmbă. Ai mă lași. Băi, tu nu te uiți cum arăt, uite-te și tu o oglindă din asta. Scuză-mă, arăt mai bine decât tine, da? Sau crezi tu, după ce te dai pus pe aia pe față. Tu dă Bă, ce te bat. fază. Te bat, îți dau în tine. Discutăm acasă. N-ai... Nu discut nimic acasă, vreau aici. Vrei în public? Dar dacă m-a pus Da, în public. te fac Să de te râs. vadă toată Te lumea. fac pe tine de râs. Mai Pe puțin- mine să mă Da, faci de râs. lasă plâns. Nu ți-e rușine, nu te uiți Te la fac tine de râs, cum fii arăți. atentă, nu mă face să Tu vorbesc. te-ai făcut de râs. Eu cu ce ne-am Tu te-ai făcut de Nu am râs. făcut nimic. Ce mai prins cu fundul în sus? Ce mai prins? Păi de ce nu spui, mă, că ești impotent și nu ești în Bă, stare, mă, lasă-o să jos. Păi mai dacă era faci? impotent, mai mă tătai la aia. Bă, care e justă cu capul. Păi te dai, mă, Păi de tu nu mai figuri. poți, Raule, că mă doare Eu din nu corp, mai Raule, pot. că- Eu? Păi ce eu am vârsta ta, mă, să nu mai Băi, lasă pot? jos, băi. Eu nu Să mai fac de pot. tine seara, hai să ne... Păi tu nu mai poți, mă. Hai- Eu? Mă, lasă jos cu vrăjeala ta. Hai să stăm de vorba acasă, frumos. Nu, Hai. nu vorbim acasă, vorbim Bă, aici. mea mai Aici tare. vorbim. Tu, da, da, tu. Vorbește frumos. Du-te pe de aici, dacă nu erai tu, uite ce ai făcut. Nu mai Eu zici n-am nimic. făcut. Nu vrei să mă iei de soție? Bă, te ia... Nu vrei să da. mergi în Te ia Spania? câinii pe tine. Să te ia Pe câinii. mine? Mai danezii de pe stradă. Eu Mai sunt mincinoasă sau tu? Da. Ai Eu vrea nu tu să am ai vrut. una de asta de 20 de Bă, ani? lasă jos. Ai Că mai vrea găsești din tu? ăsta, că aia știi câte? Ce te bat Ai, picioarele? mă, Ăsta are lași. 2 bețe înfipte. Unde găsești tu? Ia, Cine mare se că- uită, mă, la Bă, tine, lasă jos, mă? băi. Băi, vorbește-mi frumos. Că tot o să te rogi de mine, fii atentă. Lasă-mă că eu Să sunt nu se tânără, bată am nici- toată viața înainte, nu ca Da, poți tine. să te prostituezi. Până din alea. Tu Să te prostituezi tu, ai auzit? Du-te la treabă, că... Nu ți-e rușine? Bagă-te la ziar acolo. Impotentule, nu ți-e rușine? Dau în tine, dă-te deci nu Dai în mine. Fă strâmba deci urâtănea și urâtă mai Rușine. și tare în gură. Vezi că te așteaptă la administrație. Da? Mă aștept. Fă, hai să stăm de vorbă ca să nu dau în tine. Hai să stăm de vorbă. Hai frumos. Nu, aici Vino încoasă. aici, Fă, te bat. aici vorbim. Fă, dacă îți dau una, dai din picioare. Hai, vino. Aici vorbim. Hai, vino încoace frumos să vorbim noi doi. Nu. Aici. Și tu fă strâmba îți dau și eu una, dacă nu dai din picioare, tu te... Mă, tată, Nenorocitul naibii care ești. Nu ți-e